Salut și bine v-am regăsit în această zi frumoasă de marți. În videoclipul acesta vreau să vă prezint trade-ul pe care vreau eu să-l iau în ziua de alegeri. Mi se pare cel mai profitabil lucru pe care poți să-l faci, o să discutăm despre asta și multe alte lucruri interesante. Tocmai de asta eu nu-ți recomand să rămâi cu mine până la final pentru a nu rata toate informațiile. Înainte să începem, eu sunt Gabriel și dacă vă place ceea ce facem aici, în special dacă sunteți motivați, puteți să apăsați pe butonul de like și opțional puteți să lăsați și un comentariu. Mă ajută extraordinar de mult să creez în continuare aceste videoclipuri. Apropo, nu uita că în descriere găsești linkuri cu platformele pe care eu le folosesc și dacă folosești acele linkuri când îți faci un cont, o să ai parte de niște bonusuri. Verifică-le și nu în ultimul rând, nu uita să intri și pe Telegram, am postat astăzi mai multe airdrop-uri pe care urmează să le primim, în special cei care participă la airdrop-urile pe care le postez eu acolo și dacă tu ești nou la mesajele fixate, găsești documentul meu cu toate airdrop-urile. Ok, hai să trecem la subiectele de astăzi și știu că nu acesta este răspunsul pe care îl căutați în momentul când ați dat click pe acest videoclip, dar trade-ul pe care eu îl iau astăzi este să nu fac pur și simplu nimic. Să las ziua să se desfășoare și o să văd de mâine, de poimâine ce o să se întâmple. Fac acest lucru pentru că piața în momente cum este acesta este extraordinar de volatilă și consider eu că nu merită riscul. Uitați-vă puțin cum arată lichidările în ultimele 24 de ore. Am avut 231 de milioane de dolari lichidați în piața cripto, din care procentul este aproape jumate. 138 de milioane pe poziții long și 92 de milioane pe poziții short. De obicei, se înclină balanța către una dintre acestea, fie long, fie short, dar de data aceasta vedeți că piața face zigzag. Se duce puțin în sus, lichidează poziții short și după se duce în jos și lichidează pozițiile de long. În altă ordine de idei, dacă ne uităm puțin și pe graficul Bitcoin, vedem după 1, 2, 3, 4, sunt în total 6, n-are rost să le număr pe toate, 6 zile consecutive pe roșu, avem astăzi prima zi pe verde. Este un lucru destul de bun să vedem că Bitcoin vine testează această linie de trend descendentă din care a reușit să iasă undeva prin 28 octombrie. Această linie descendentă a început în 16 martie, probabil știți deja cei care vă uitați la videoclipurile mele, deci a făcut un fake-out în partea de jos și în momentul acesta Bitcoin arată destul de bine, dar să țineți cont că lucrurile se pot schimba foarte repede, mai ales după ce o să aflăm rezultatele alegerilor. Vă spuneam în videoclipul de ieri că în 2020 rezultatele la alegeri au fost undeva după 4-5 zile, dar acel lucru s-a întâmplat în situația cu coronavirus. Probabil de data aceasta s-ar putea să aflăm rezultatele mai repede. Nu știu, dar o să vedem acest lucru. Poate vă și întrebați de ce Bitcoin a scăzut ieri până la 66.000 de dolari 800. Pentru asta o să mergem la mine pe Twitter și o să vedem ce știri au apărut în ultimele 12 ore. Deci prima știre care a contribuit la acest dump din punctul meu de vedere, să țineți cont că aici vorbim doar despre părerile mele și analiza pe care eu o fac. Informațiile nu reprezintă sfaturi financiare. Am ținut să menționez și acest lucru și vedem că primul lucru se referă la Bitcoin Spot ETFs care au avut parte de outflow-uri. Au ieșit 541 de milioane de dolari, asta ieri. Putem să confirmăm acest lucru dacă mergem pe acest site și vedem că după foarte multe zile verzi, am avut inflow-uri și de aproape 900 de milioane. Am avut vineri minus 54 de milioane de dolari și am avut ieri o ieșire destul de mare de 541 de milioane de dolari. Acest lucru probabil a contribuit puțin negativ la prețul Bitcoin și mai avem încă ceva. Avem această știre în care Mt. Gox a făcut din nou un transfer de 32.000 de Bitcoin, a trimis aceste monede în două wallet-uri noi, piața din punctul meu de vedere s-a panicat puțin și am avut parte de corecții în piața cripto. Și totuși să țineți cont de un lucru. Vedem astăzi aici peste tot verde pe daily, dar dacă schimb pe weekly, uite-te cum arată piața în continuare, sunt foarte multe monede și în special altcoin-uri în zone super bune de acumulat. Multe dintre ele se află chiar la noi minime sau foarte aproape de minimele trecute. Și tocmai de asta eu când spun că în momentul acesta prefer mai bine să stau spectator, mă bazez pe faptul că până acum am fost o persoană care a acumulat deja. Bagajul meu este într-o proporție destul de mare făcut. Dacă mâine piața explodează, să știți că eu unul nu sunt supărat. Dacă se întâmplă acest lucru
lucru și ratezi ultimul buy, din punctul meu de vedere nu este niciun fel de problemă. Dar cel mai important este să ne protejăm capitalul. Și mai ales în momente ca acestea, cred eu că este foarte important să fim pregătiți și pentru situația neprevăzută. Situația în care avem parte de un dump după alegeri. Indiferent cine iasă, că iasă Donald Trump, că iasă Kamala Harris. Trebuie să luăm în calcul și acest scenariu în care avem un dump, mai ales multe dintre criptomonede au scăzut mult deja, dar dacă o să avem parte de încă un dump, eu nu vreau să fiu pregătit cu capital și să acționez în momentul acela. Cam asta este logica mea din spatele acestei așteptări. Mai ales că este vorba de o zi, de 2 zile, nu se întâmplă nimic dacă stai și ești puțin spectator. Mai ales când este vorba de atât de multă volatilitate. Alte știri foarte importante care au apărut, în special despre Bitcoin și Ethereum, un fond de pensii din Marea Britanie a decis să cumpere Bitcoin și să-l aibă pe balanță undeva la 3% din toți banii pe care iau ei în acel fond de pensii. Un alt fond de pensii din Michigan cumpără de 10 milioane de dolari ETHE. Acesta, dacă nu mă înșel, este ETF-ul Ethereum Spot de la Grayscale. Au cumpărat de 10 milioane de dolari. Vedem ceva activitate și pe Ethereum. Și încă un lucru care merită menționat, dificultatea de minat Bitcoin atinge un nou all-time high. Ce înseamnă asta? Ca să vă explic puțin. În momentul în care Bitcoin devine din ce în ce mai greu de minat, aproape de fiecare dată, prețul a crescut pentru că trebuie să scoată și minerii aceia niște bani. Nu este 100% garantat că și de data aceasta se va întâmpla la fel, însă cred eu că este o probabilitate destul de bună. Și dacă discutăm și despre Bitcoin, că vreau să vă arăt ceva pe acest grafic, mergem un pic mai jos și vedem această linie de trend pe care am trasat-o începând cu 6 septembrie 2024. A avut aici o mică deviație sub linia de trend și până acum a ținut extraordinar de bine. Eu încă mențin părerea că atâta timp cât Bitcoin nu pierde această linie de trend, drumul către testarea acestei zone de all-time high este într-o proporție extraordinar de mare și o să se întâmple. Dar menționez dacă nu pierdem această linie de trend. Dacă discutăm puțin și despre dominanță, că ne interesează dominanța, dacă așteptăm și noi un altcoin season, pare că are o probabilitate destul de bună să testeze această zonă de la 61. Când? Nu știu să vă zic, dar probabil o să se întâmple și asta. Un alt lucru interesant despre Bitcoin are legătură cu rezerva de Bitcoin pe toate exchange-urile. Uitați-vă cum rezerva de Bitcoin de pe exchange-uri este într-o continuă scădere. În momentul acesta este undeva la 2,6 milioane și să țineți cont că în 2022 erau 3,3 milioane de Bitcoin pe exchange. Acest lucru este un lucru bun, că oamenii cumpără Bitcoin și îl retrag de pe exchange-uri, în principal să-l păstreze pe termen lung. Și în ultimul rând, haideți să discutăm puțin și despre platforma Polymarket. Imaginați-vă că a ajuns pe Apple Store în America pe locul 4. Aceasta este o aplicație cripto. Gândiți-vă cât de mult ajută la adopția cripto și la vizibilitatea cripto. Să vezi această aplicație în America pe locul 4, în contextul în care ea nu este permisă să fie folosită de americani. Vă dați seama ce lucru amuzant, că nu poate să fie folosită de americani, dar totuși ea este pe App Store pe locul 4. Cum se întâmplă asta, sincer, nu știu. Și dacă ne uităm și la aceste predicții, în momentul acesta Donald Trump pare să aibă o șansă mai mare decât Kamala Harris, 62,8% către 37,3%. Nu este 100% garantat că el o să iasă, cred eu că o să fie o bătălie destul de strânsă și o să vedem mâine sau poimine sau când o să fie cine o să fie ales președinte. Cam atât și pentru videoclipul acesta. Eu am fost Gabriel, vă mulțumesc dacă ați rămas cu mine până la final. Cine își dorește să susțină canalul se poate alătura ca membru apăsând pe butonul Join și o să aibă acces la niște beneficii extra și noi o să ne auzim data viitoare. Ciao!